Trebuia să încep să filmez videoclipul, dar a venit un colet. Aici cred că ar trebui să trag aer în piept foarte adânc și să spun că o să discutăm despre ceva foarte controversat astăzi, dar am senzația că majoritatea o să fie de acord cu mine. Probabil că știți cu toții deja rezultatele pe care le are România de ani buni în testele PISA. În 2019 ne-am clasat pe locul 50. Nu e un loc foarte bun. Dar ce putem învăța de la cei care s-au clasat pe locurile 1, 2, 3, 4, 5? Alegerile elevului contează. Ok, haideți să vorbim despre sistemul de educație cel mai lăudat și la noi și în alte părți. Sistemul de educație pe care toată lumea și l-ar dori. Sistemul de educație din Finlanda. Cu ce e diferit sistemul lor de al nostru? Sunt multe diferențe. Dar una care mie mi-a sărit în ochi este puterea de alegere pe care o are elevul, care este foarte mare. Poți să-ți alegi orele pe care vrei să le faci și chiar și când vrei să le faci. Poți să-ți faci programul după cum vrei tu și, bineînțeles, după orele pe care le are profesorul disponibile. Trebuie să ajungi doar la un anumit număr de cursuri și câteva dintre ele sunt într-adevăr obligatorii, dar pe majoritatea ți le poți alege. Nu sună foarte familiar, nu? Da, nici pentru mine. Nu poți să-ți alegi foarte multe în România. După ce ți-ai ales profilul, cam asta e. Și ar trebui să rămâi mulțumit cu el. Să te transferi poate fi uneori un proces destul de greu. Când vine vorba de opționale, trebuie să le alegi cu întreaga clasă. Și oricum, nu sunt materii în afara profilului tău. De cele mai multe ori ajungi să alegi doar o oră suplimentară de matematică, sau română, sau istorie, sau biologie, fizică, chimie, tot materii de profil. Nu alegi materiile care te interesează pe tine personal, pentru că nu poți să alegi personal. După evaluarea națională, ai o alegere în care toate opțiunile sunt dezavantajoase. Prin fiecare dintre opțiuni îți vei închide niște drumuri în carieră. Sau, oricum, le vei face mult mai greu accesibile. Dar nu câștigi cu adevărat foarte multe. Nu ai un program cu mult mai scurt, nu ți se oferă o independență extraordinară în alegerea materiilor și, oricum, dacă ai ales un anumit profil, vei fi pus instant într-un tipar. Mai ai, bineînțeles, opțiunea să te duci la școlile tehnice sau la școlile vocaționale. Dar multe dintre acestea nu au fondurile necesare pentru a desfășura acțiunile care chiar te-ar ajuta să avansezi în profesia respectivă. Și, în multe cazuri, parteneriatele cu diverse firme de la școlile tehnice sunt doar o glumă și nu ai ocazia să exersezi cu adevărat lucrurile pe care le înveți. Asta vine de foarte multe ori dintr-un dispreț față de școlile tehnice.
nu ajungi acolo decât dacă ești prost, nu? Decât dacă ai medii mici. Nu pentru că ai vrea cu adevărat să ajungi acolo sau chiar vrei să faci o meserie după ce termini liceul. Ajungi acolo doar pentru că nu ai alte opțiuni. Asta e mentalitatea generală. Și atunci când te uiți la școlile tehnice, te uiți cu dispreț. Nu vrei să-i ajuți. Își merită soarta, nu? Dacă vrem să avem cu adevărat un sistem în care poți să faci o alegere, trebuie să destigmatizăm alegerile. Nu ești mai prost pentru că te duci la uman sau la tehnic sau la vocațional. Asta e alegerea ta și ar trebui să ai șanse egale, să ai un viitor în care să îți poți ajuta familia, indiferent de opțiunea pe care o alegi. În România, chiar și după ce faci această alegere a profilului, faci în continuare foarte multe materii care nu-ți sunt utile pentru teoretica ta carieră viitoare. De ce mai analizăm texte dacă suntem la științele naturii? Pare oarecum o recunoaștere a faptului că nu poți să pui toate interesele unui copil într-un profil. E imposibil. Mie îmi place filozofia. Îmi place arta. Și sunt la științele naturii. Pentru că îmi place foarte mult și biologia, îmi place și chimia. Nu sunt interese pe care le poți grupa sub un singur profil, pentru că nu ar trebui să fie. Nu așa suntem noi structurați ca oameni. Nu ești om de real sau om de uman. Nu există un astfel de om. Cu toții suntem interesați de diferite lucruri. Da, sigur, unele dintre ele vor fi înclinate mai mult spre o anumită sferă decât spre alta. Dar asta nu înseamnă că ar trebui să le limităm elevilor opțiunile și ar trebui să îi împiedicăm din a-și alege materiile pe care vor ei cu adevărat să le aprofundeze. Cred că am trăit într-o lume mult mai interesantă dacă am putea să ne alegem singuri materiile. Cred că am putea descoperi mult mai multe lucruri pe care nu le-am putea descoperi altfel. Până la urmă, știința se creează la intersecția dintre materii. E foarte greu să descoperi lucruri noi în anul 2020 fără să știi lucruri din mai multe domenii, care uneori pot părea foarte diferite. Ok, o să veniți și o să-mi spuneți, dar, Daria, sincer, tu vorbești despre a-ți alege singur materiile într-o țară în care școlile au încă toalete în curte și tavanele cad peste elevi? Și o să spun da. Și o să continui să vorbesc despre lucrurile astea. Nu pentru că nu cred că ar trebui să reparăm școlile respective și să le oferim baza materială necesară pentru a desfășura orele. Nu, sub nicio formă. Ar trebui să investim oricât e nevoie pentru a ne asigura că fiecare copil din țara asta are acces simplu la o școală. Accesul la educație nu ar trebui să fie un privilegiu, nu ar trebui să fie ceva pentru care să depui un efort supraomenesc, ar trebui să fie acolo, pur și simplu. Și atunci, da, cred că trebuie să investim masiv în școlile din România. Uneori cred că ar trebui să creăm autobuze pentru copiii care trebuie să ajungă la școală de foarte departe sau din zone izolate. Dar asta nu înseamnă că nu le putem schimba în același timp. Dacă ne-am concentrat cu adevărat pe educație, câțiva ani, dacă am investit masiv, dacă am strânge cele mai luminate minți ale României și le-am spune, hei, gândiți-vă la problema asta, hai să vedem ce putem face. Eu nu cred că nu am putea rezolva cu adevărat toate lucrurile astea. Poate sunt prea optimistă, dar cred că aici e vorba de voință. Și cred că o putem face împreună. Vreau să mă duc la școală și să pot să-mi aleg orele. Vreau să mă duc la școală și să am un program mai scurt. Pentru că 6 ore pe zi nu e un program normal. Cred că ar trebui să desfințăm sistemul de profiluri. Pentru că foarte, foarte puțini copii se încadrează cu adevărat în aceste categorii înguste. Cred că ar trebui să construim un sistem în care fiecare elev să-și poată construi viitorul prin fiecare oră și să simtă că nu merge la școală degeaba, că învață lucruri care îl pasionează cu adevărat. Trebuie să analizăm critic modul în care se predau aceste materii în România și să vedem dacă trebuie să păstrăm materiile, dacă trebuie să păstrăm modul în care se predau și dacă trebuie să păstrăm ce se predă.
Asta a fost tot. Acest videoclip este primul dintr-o serie care se va numi The Chair și în care o să discut despre opiniile mele în legătură cu diverse aspecte ale sistemului de învățământ, în speranța de a crea o discuție cu voi. Dacă v-a plăcut, dați un like și aștept comentarii de la voi mai jos, spunându-mi dacă vi se pare relevant ceea ce am spus, dacă ar trebui să păstrăm sistemul sau să-l schimbăm. Sunt foarte curioasă să aud ce aveți de spus. Ca să nu ratați niciun videoclip de-al meu, abonați-vă și apăsați pe clopoțel. Pe mine mă găsiți și pe Instagram la @tochelarista și noi ne vedem și săptămâna viitoare. Pa, pa!